Mi-amintesc ca într-un vis tulburător pe bunica, femeia înaltă și zveltă, caldă și aspră în același timp. Femeia care și-a păstrat frumusețea în ciuda anilor apăsători. Într-una din zile, când eram în preajmă, a deschis o ladă veche, încrustată, primită de mult ca zestre. A scos parcă cu sfială din ea ceva frumos împachetat, un lucru ce părea să-i fie tare drag, și mi-a spus cu o strălucire caldă în ochi și glasul ușor tremurat: asta este pentru tine, e moștenirea ta, să o porți cu mândrie, să-ți aducă aminte de mine. Și copilul de atunci n-a înțeles de ce ochii s-au umplut de lacrimi. Era ea cu șinoare, catrinele, costumul ei popular, purtat în tinerețe, cu eleganța și sobrietatea lui în alb și negru, marcă a sufletului românesc. Mai târziu am aflat de ce lipsea culoarea. Femeile și-au schimbat portul în semn de doliu după ardealul rupt din trupul țării, pentru jelirea celor căzuți pe front. Bunica Ana, câtă simplitate în numele ei de legendă. Darul ei, o comoară neprețuită, face să-mi vibreze sufletul, trezește amintiri tulburătoare. Gândul mă poartă înapoi, cu mulți ani în urmă, la început de secol XIX. Povestea trăită de ea cândva, impresionantă experiență de viață, pe vremea când era foarte tânără, o adolescentă, reverberează în amintire. Era cea mai mare dintre frați, mâna dreaptă a mamei rămasă singură, cu responsabilitatea și grija copiilor și a gospodăriei pe cap. Ea, fata cea dragă și harnică, trebuia să părăsească casa, poate pentru totdeauna, se pregătea să-și urmeze părintele plecat departe, peste ocean, în țara făgăduinței, ca să muncească, să câștige bani pentru ai săi, să poată cumpăra pământ, pământul care era rostul existenței sale, de care se simțea sufletește legat, de care n-ar fi conceput niciodată să se despartă. Trudea din greu, măcinată de dorul pentru ce a lăsat în urmă, pentru soție, pentru copiii încă mici, pentru satul mult iubit. S-a înstrăinat, în ciuda voinței lui, ca mulți din generația sa, exodul românesc în căutarea unui rost. În copilărie ascultam uimită povestea, experiența de viață trăită cândva mă impresiona. Ziua plecării se apropia grăbit, bagajele făcute, pașaportul în buzunar. Mama o conduce la gară, o învăluie cu privirea, poate o vede pentru ultima oară. Sufletul greu, clipa despărțirii dureroasă, tăcere înfiorată, nici una nu îndrăznește să spargă liniștea apăsătoare. Cuvintele sunt de prisos. Întrebări fără răspuns dau năvală, izbesc brutal în suflet. Cum să se desprindă de mamă și de frați? Cum să plece atât de departe? Cum să lase în urmă satul, care îi părea acum cel mai minunat loc din lume? Cum să se înstrăineze pentru totdeauna? Chemarea pământului nu o să-i dea pace, dorul îi va răvăși sufletul. Nu o să uite niciodată fața înlăcrimată a mamei, tremurul din glasul ei stins. O ultimă îmbrățișare, apoi necunoscutul, sufletul rupt în două. Nu, hotărârea e ca și luată. Rămas bun, America, adio o lume nouă. Rămâi acolo unde ești, cu bogăția și prosperitatea ta, cu toate promisiunile tale de viață luxoasă. Niciodată nu o să plec. Niciodată nu se va rupe de ce este atât de drag. Gândul înfiripat al renunțării a învins. Înapoi acasă, fără regrete. Gara a rămas pustie. Trenul s-a pus în mișcare fără ea. La maturitate n-am avut niciodată curajul să o întreb dacă i-a părut rău. Dar am convingerea
că nu a regretat. A avut o viață armonioasă și împlinită și mai ales s-au bucurat amândoi bunicii de multă iubire și la rândul lor au dăruit iubire. Costumul ei, moștenirea mea cea mai de preț, e cel mai elocvent semn de iubire. Sunt sigură că n-ar fi putut trăi fără afecțiunea celor din jur. Așa cum sunt la fel de sigură că le lipsește în ziua de azi iubirea copiilor părăsiți de părinții plecați departe în căutarea unei vieți mai bune. Banii nu pot niciodată suplini dragostea părintească. Să fie oare o generație pierdută? Întrebare fără răspuns, cel puțin deocamdată.